La Muzeul de Jucării, un atelier interactiv îi poartă pe copii într-o călătorie prin timp, unde creativitatea prinde viață, iar curiozitatea îi ghidează printre obiecte de colecție fascinante. Cred că de vreo 2 ani sau mai bine găzduim ateliere aici în mica noastră fabrică, unde copiii pot să fie familiarizați cu procesul de meșterie a jucării, că pot să vadă cum transformăm lemnul sau placajul din lemn în jucării. De asta noi cumva am transformat toate utilajele în eroi de lor de joacă sau din jocurile pe care unii le experimentează zi de zi. Un obiectiv al nostru e să le arătăm că pot să aibă aceleași experiențe ca de jocuri, doar că în viața reală. Partea alaltă la joacă, noi avem vreo 200 de cuburi din carton pe ei le potrivesc exact cum fac în jocuri, doar că acum comunicându-ne cu alții, jucându-se împreună, legându-și prietenii frumoase. Ce am observat și noi și ce spun și studiile, copiii petrec prea mult în fața ecranelor și atunci ei au deficiență de concentrare, de atenție. Pe noi 30 de ani în urmă ne pedepseau cu treci în casă și acum invers, ieși afară. Și eu văd ca o pedeapsă. Deci la noi undeva 60% din ateliere au loc afară. Deci inițial noi mergem, vedem cum are loc procesul de meșterire, dar inclusiv ei meșteresc ceva cu propriile mânuțe. Noi avem și ateliere de reciclare creativă, în care ei vin cu deșeuri și noi transformăm împreună cu ei deșeurile în jucării pentru pisici. Și acum pregătiți-vă să pășiți într-o lume unde jucăriile spun povești, iar timpul pare să se oprească. Haideți să explorăm împreună Muzeul de Jucării, locul unde imaginația prinde aripi. O să vedem și un muzeu al jucăriilor cu jucării foarte vechi, cu care ne jucam noi cu părinții sau cu bunicii voștri până să apară tehnologii, internet sau televizoare. Unele din ele sunt cam creepy, eu o să vi le prezint și sper că o să vă placă. Noi o să mergem în atelier și o să vedem utilajele. Avem acolo un șarpe, un creeper și chiar un monstru cu laser. De exemplu, la suportul de șervețele nu o să încapă tot prenumele și atunci o să puteți să vă puneți fie diminutivul numelui, fie inițiale la nume și la prenume. În atelier avem 2 reguli foarte importante. Regula numărul 1, nu atingem nimic, sunt utilaje adevărate care ne pot face rău. Și regula numărul 2, nu ne împingem. Ea șlefuiește, da? Noi am reutilizat-o și reutilat-o pentru că ea nu mai spăla hainele și atunci noi am umplut-o cu hârtie abrazivă. Exact cu hârtie abrazivă o să lucrați și voi când o să șlefuiți lucrările. O să vă aranjați pe la mese și o să vedeți bucăți de hârtie abrazivă și cu astea o să șlefuiți lucrările pe ambele părți. Vedem că are un colte super ascuțit. Da. Ăsta se rotește cu peste 3000 de rotații pe minut și ne face tăierea mecanică a lemnului. Deci nu 3000 de rotații pe minut, dar voi puteți să socotiți până mergem în camera cealaltă, să socotiți câte rotații pe secundă face. Noi mai întâi desenăm, proiectăm forma, după care o tăiem și vedem marginea natură. Da? Dacă, de exemplu, tăiem o bucată de placaj, putem să vedem straturile exact ca la napolitană. Sau dacă tăiem o bucată de, asta cum se numește? Scândură, da, o felie dintr-o lemn, vedem structura lemnului și putem să aflăm vârsta copacului. Blocuri din Minecraft sau cărămizi din Lego, cu astea noi putem să jucăm Minecraft în viața reală, închipuiți să avem 500 de cărămizi din astea, câte am putea să construim, da? Poate fi zombie, poate fi un player, poate fi Herobrine, noi singuri putem să ilustrăm skin-urile și chiar stările emoționale, da? Pe care le împărtășim cu ceilalți. După care, cu hârtie abrazivă curățăm, la fel cum o curățați și voi lucrările voastre. Bineînțeles că are tot felul de arme, unelte. El taie placaj și desenează niște Pokémon sau Pikachu, ce sunt ăștia? Pikachu. Da, iată când taie, luminița este mai puternică, mai intensă, viteza este mai mică și el practic penetrează. A fost o
provocare foarte interesantă pentru mine și pentru copii, ca să venim să vedem în realitate cum se produc aceste jucării, să-i dezbatem un pic de la ecrane și de la inteligența aceasta artificială și plus că ei experimentează tot. Cu mânuța lor au meșterit toate jucăriile care le-au făcut plăcere și o să rămână o amintire pentru viața întreagă. Aici este foarte interesant, sunt foarte multe jucării pe care poți să le confecționezi și poți să te joci cu ele în realitate. Mi-a plăcut în acest loc, deoarece aici sunt multe jucării unice și interesante. Eu am confecționat un cuțitaș. Mie mi-a plăcut aici totul, este foarte grozav. După atâtea activități creative, copiii și-au pus la încercare întemânarea și în bucătărie, unde au pregătit cele mai delicioase clătite. Apoi, cu energie proaspătă, au transformat spațiul de joacă într-o adevărată scenă a aventurii. Punem ulei pe tigaie, da? Ca să nu se lipească clătita. Turnăm aluatul. Putem și mai mult și mai puțin. Spatula o punem, ea stă lipit tot timpul. Nu o ridicăm nici așa, nici așa și începem să distribuim aluatul așa încât să o facem mare, frumoasă. Cel mai tare mi-a plăcut să facem obiectele de lemn și să facem clătitele, să ne alegem toppingul care să ne-l punem. Eu am confecționat așa un cuțit care merge ca o lună. Atelierul de la Muzeul de Jucării nu este doar un prilej de joacă, ci și o oportunitate valoroasă pentru copii de a-și antrena gândirea critică, de a-și stimula creativitatea și de a descoperi lucruri noi. Astfel de experiențe rămân în amintirea lor și le oferă o înțelegere mai profundă a realității înconjurătoare.